Salutare tuturor! Nu de mult, într-unul din clipurile pe care le-am postat, se poate vedea că ATV-ul nu are careana spate montată. În momentul de față, încă este demontată, este aici în curte, dar de data aceasta mă pregătesc să o curăț, să o spăl puțin cu ocazia aceasta. Am pregătit aici și aparatul de spălat cu presiune și până eu o să mă ocup de lucrul acesta, vreau să îndepărtez toată vopseaua aceasta și nu vreau să mă chinui mecanic cu perea de sârmă sau cu mașina de găurit și adaptor pentru sârmă sau flex sau alte metode să o îndepărtez. Nu. De data aceasta vreau să o îndepărtez chimic folosind acest decapant universal. L-am cumpărat dintr-un magazin a cărui nume începe cu D, se termină cu Edeman. Se aplică cu o pensulă și se lasă să acționeze 30 de minute. A trecut mai mult de jumătate de oră, a trecut cam o oră și vreo 10 minute. Hai să vedem acum ce... Au trecut vreo 10 minute, s-a uscat și carena și ia priviți ce fain arată acum. Toată mizeria, tot mâlul, tot nisipul de pe ea s-a îndepărtat absolut complet. Arată mult mai bine. Inclusiv în locașul baterie, unde chiar este foarte greu de curățată, că ai și bateria, dacă e și carena montată. Ce mai am de curățat acum sunt stopurile. Stopurile pe stânga, stopul de pe dreapta. Nu le-am demontat, au vrut să le spăl așa, acum va trebui să le demontez. Odată ce am dat noroiul jos de pe ele, o să fie mai ușor și va trebui să le curăț și pe interior și pe acestea.
Piesa aceasta de plastic are un joc foarte mare în carenă, așa că vreau să o fixez cât mai bine. Pentru asta voi folosi bandă de izolat textilă care o aplic pe carenă, în zonele unde sunt urechișele de prindere a piesei. Apoi voi aplica și bandă dublu adezivă pentru a fixa suportul de carenă și în modul acesta vreau să elimin complet orice joc. Voi pune linkuri către aceste produse în descrierea clipului. Mulțumesc mult de vizionare, nu uitați să vă abonați și ne vedem în clipul următor.